Bună tuturor! Acesta va fi primul videoclip din seria de cele 4 videoclipuri în care o să vă explic pas cu pas cum să vă creșteți veniturile lucrând doar între 2 și 5 minute pe zi. Este vorba despre platforma Rose Information, pentru care eu oficial eram devenit web agent și am venit aici să vă explic și vouă cum să faceți bănuți. Simplu! Știm cu toții că odată cu această pandemie, din păcate mulți dintre noi am rămas fără loc de muncă, am rămas fie șomeri, fie am fost nevoiți să plecăm din țară pentru a aduce un venit în casă, nouă sau familiei noastre. Ei bine, această platformă Rose Information vine în ajutorul nostru și ne învață cum să ne creștem veniturile de la zi la zi. Primul pas pe care îl voi explica în acest videoclip este cum să vă înregistrați pe platforma Rose Information. Primul pas este să intrați pe Google și să dați un search Rose Information App. Intrați pe platformă, apăsați butonul Register, vă introduceți numărul de telefon, după care dați pe acel buton Obtain pentru a obține un SMS cu al vostru cod de verificare. După ce ați primit codul prin SMS, îl puteți introduce în căsuța respectivă. Mai departe, vă veți alege singur o parolă pe care o doriți dumneavoastră să o aveți, să o țineți minte, de preferabil să aibă atât caractere mari cât și mici, chiar și numere. Ultimul pas este să vă introduceți codul de invitație pe care vi-l voi da eu aici, îl voi lăsa și în descrierea videoclipului. 3C4TJ. Și gata, tocmai v-ați făcut cont. Apăsați OK. După care mergeți la Mai și vă veți vedea contul activ. Puteți să vă selectați orice avatar doriți dumneavoastră, eu l-am schimbat cu un avatar de sex feminin. Dăm un refresh paginii și contul dumneavoastră ar trebui să fie gata. Simplu, nu? Vă ia cam 2-5 minute, habar n-am, e super simplu, nu vi se cer datele personale, doar numărul de telefon, vă stabiliți o parolă. Acesta este codul de invitație din partea mea pentru voi și vă aștept în echipa mea. Vor mai urma încă 3 videoclipuri, așa că fiți pe fază ca să aflați următorii pași pe care trebuie să-i urmați.